Trei primării din județ au rămas fără bani pentru plata asistenților personali, au acumulat restanțe la achitarea drepturilor salariale către asistenții personale a persoanelor cu handicap, primăriile Budești, Bistra și Copalnic Mănășturi. Președintele Cartel Alfa Maramureș a solicitat prefectorii convocarea unei ședințe de dialog social pentru a se rezolva problema, astfel încât acești oameni să fie ajutați și să le fie plătite restanțele până cel târziu în ajunul Crăciunului. Încă mă mai întreb, deși avem foarte mulți ani de când am creat acest sindicat al asistenților personali, de ce categoria de personal din cadrul primăriilor asistenți personali nu-și primească salariile. Și aici vreau să spun că, și să fiu corectat dacă greșesc, primăria Budești merge pe a treia lună restanță, primăria Copalnic Mănășturi pe o lună, cel mult două, Bistra la fel pe două lunghe zile. De ce unele primării reușesc să achite întru totul aceste salarii și alte primării nu plătesc? Având în vedere că aici se află și primarii localităților și le mulțumesc frumos pentru că sunt prezenți și reprezentanți din partea ANAF, pentru că știm foarte bine cum se constituie salariul asistenților personali. Haideți să facem un efort toți și să reușim să acordăm drepturile salariale pe final de an. Gândiți-vă că această categorie socială este cea mai lovită de ghinion, în sensul în care acasă au bolnavi. Majoritatea sumelor de care discutăm se îndreaptă spre acei bolnavi și nu aș vrea să mă duc cu discuția pe o latură sentimentală. Dau un exemplu pe Gheorghiță, de-a lui domnul Pralea din Sârbi, care și el probabil aștepta de Moș Nicolae ceva. La Bistra, restante sunt lunile octombrie și noiembrie. Aici, comparativ cu anul 2017, a crescut numărul asistenților personali. Noi avem restanțe pentru două luni de zile, deci octombrie și noiembrie. Suma necesară ar fi 132.000 de lei. Și vă dau un exemplu. Deci noi în 2007 și 30 de asistenți personali. Iar acum la sfârșitul anului 2018 sunt 43 și o indemnizație. Deci nici cu 10 în plus, vă dați seama că sunt sume imense. Nu? Și din bugetul local vă dați seama că nu avem de unde să achităm sumele respective. Am făcut demersuri la finanțe, peste tot, dar... Deci asta este situația la Bistra. Probleme de ordin financiar au și primăriile Copalnic Mănășturi și Budești. Din buget 860.000, din bugetul local 97.000. Necesar ar mai fi de 208.000. Din buget local nu se poate aproba suma, că nu avem bani necesari. Avem 7 proiecte pe fonduri europene, numai dacă rezilem contractul cu fondurile europene, că nu avem soluții. Pentru cei 10% nu este o problemă, am putea să alocăm. Am rămas restanți pe ultima lună. Știm, sunt foarte multe cazuri, în fiecare ședință se mai aprobă un dosar sau două. În ultima ședință s-au aprobat 4 dosare. Nu contestăm, sunt oameni bolnavi, sunt necesari, însă noi avem peste 60 de dosare în Comuna Copalnic Mănășturi. Noi acum avem un număr de 25 de salariați și 4 indemnizații de naștere, indemnizații de asistență. Nu am plătit de pe luna septembrie, octombrie și noiembrie salariile, iar pe septembrie și octombrie le-am achitat contribuțiile ca să nu-și piardă calitatea de asigurat în caz că ajung la... Deci am plătit de la noi contribuțiile să nu-și piardă calitatea de asigurat în caz că ajung la... Deci gândiți-vă, chiar am umflat un pic veniturile proprii ca să putem să facem sacrificiul ăsta. Noi recunoaștem oamenii înznăcăjiți, trebuie să-și primească banii, dar trebuie să ne înțelegeți că și noi nu avem salariile pe decembrie, nu am dat tichete de vacanță, nu am dat nimic, asta se poate verifica și la finanță, unde depunem situațiile, și la primărie. Situația a ajuns de mult în atenția Direcției Finanțelor Publice Maramureș. Instituția a făcut demersuri în acest sens și a transmis mai departe situațiile la Ministerul Finanțelor Publice, însă nu sunt bani. Din partea Agenției Județene a Finanțelor Publice Maramureș a existat preocupare pentru plata asistenților personali. Noi încă din vară, din iunie, am trimis situații la Ministerul de Finanțe și am atenționat că nu ne ajung banii care ne-au fost alocați la începutul anului prin legea bugetului. Am așteptat la rectificarea din vară, nu s-au dat. Din păcate, nici la rectificarea din noiembrie n-au fost alocați, ați văzut, bani pentru asistenții personali. În noiembrie, iarăși am făcut demersuri și am trimis situații la Ministerul de Finanțe, deci se cunoaște situația.
încă, din păcate, nu s-au alocat. Una este domnul ministru a finanțelor și domnul ministru a Ministerul Muncii, că nu sunt probleme cu banii, dar noi ne realitatea este alta. Bun, eu știu că trebuie să fie și discursul politic. Îți de acord cu lucrul acesta. Dar acum nu e un discurs politic, e un discurs pe oameni, pe social, pe o problemă majoră. Două, unul, n-au salarii, n-au cu ce să întrețină bolnavi și așa mai departe. Al doilea lucru, acele asigurări care trebuie achitate. Din cele discutate la ședința de dialog social, subiectul va ajunge vineri și pe masa consilierilor județeni, care se vor întruni în ședință extraordinară. Sindicaliștii au cerut să se analizeze solicitările și să se găsească soluții, iar după sărbători aceștia spun că este necesară o întâlnire cu conducerea Consiliului Județean și cu primarii pentru a se structura bine bugetele, astfel încât să nu se mai ajungă în astfel de situații.